Dolar american, rand sud-african, inversare majoră de trend, USD-ZAR, analiză grafică și strategie de tranzacționare Moraevo. Analiză grafică USD-ZAR. Prețul acestei perechi valutare a început de la nivelul de 5,5975, construcția unui model repetitiv de tip 3 ABC cu portocaliu, început în data de 3 ianuarie 2005 și este foarte posibil să fie finalizat în data de 20 aprilie 2020 la un maxim de 19,34716. Inițial, căderea de la maximul istoric de 19,34716 crezusem că este partea unui flat. Căderea de la maximul istoric ar fi fost, dacă era valid patternul, ultimul val al C al unui flat, valul A fiind valul C cu verde fluorescent, iar valul B ar fi fost valul C cu portocaliu. Dar când m-am uitat mai atent, am observat că 1. Sunt similitudini între valurile ABC cu roșu, respectiv ABC cu verde, și 2. Structura de coborâre de la maximul istoric este foarte abruptă prin comparație cu structura valului C cu verde fluorescent. Însă, judecând după felul cum s-a apreciat întreaga structură a acestui tri ABC cu portocaliu, există posibilitatea ca întreaga structură să fie partea unui val B intermediar la scară mare. Ce presupune acest lucru? Acest fapt ar implica scăderi poate cum nu s-a mai văzut pe dolar american. Știu că e greu de digerat această informație, dar în ciuda faptului că structura ABC cu portocaliu a avut o creștere de aproximativ 249%, raportată ca durată de timp, această structură e cam amărâtă fără să exagerez, fiindcă s-a realizat în circa 16 ani. Strategia de tranzacționare USD-ZAR. Deci, având în vedere faptul că prețul ar trebui să scadă până cel puțin la nivelul de 11.10, în cazul unui running flat, atunci aș plasa un sell limit de la nivelul de 15,5, stop loss la nivelul de 17,8, iar take profit la nivelul de 11,1, în cadrul tranzacției conservatoare. Tranzacția agresivă ar fi în felul următor: sell limit de la 15,5, stop loss la nivelul de 17,8, iar take profit la nivelul de 5,99. Nu, această tranzacție nu este o glumă, este posibil dacă întreaga urcare este un val B ce leagă două valuri A și C, atunci este posibil. Când prețul atinge minimul de 14,39, stop loss-urile în cazul ambelor tranzacții vor fi mutate la 0, break-even. Mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept la un nou videoclip. Puteți participa la un sondaj și puteți alege ce acțiuni și alte asset-uri să fie analizate dacă vă înscrieți pe grupul Moraevo pe Facebook. Nu uitați, dați un like dacă v-a plăcut această analiză, un share să vadă și alte persoane interesate de tranzacționare și investiții. Nu uitați că aproximativ 89% dintre trader pierd bani, deci puteți ajuta enorm, și subscribe să fiți la curent cu alte investiții și oportunități de tranzacționare și să aveți cu adevărat un avantaj în piață. La revedere!